Vă felicit pe toți și mă bucur împreună cu toată lumea pentru această sărbătoare. Noi, reprezentanții Alianței pentru Integrare Europeană de la Vâlc, filialele locale, am început anul trecut, la 31 august, o frumoasă inițiativă de a ne aduna pentru a sărbători această zi care cu timpul și-a pierdut din semnificație. Mai întâi și-a pierdut determinativul cea română pe parcursul anilor și încetul cu încetul s-a diminuat valoarea acestei sărbători. Am o opțiune cu versurile lui Grigore Vieru. Și doar în limba ta durerea poți să o mângâi, iar bucuria să o preschimbi în cânt. În limba ta ți-e dor de mama și vinul e mai vin și râsul e mai râs. Și doar în limba ta poți râde singur și doar în limba ta te poți opri din plâns. În sfârșit, și în orașul Vâlc, această sărbătoare devine sărbătoare. Sunteți de acord? Vă rog, aplaudați dacă sunteți de acord. Sărbătoare. Eu n-aș vrea, văd aici în față, pe foștii mei elevi, studenți, profesori, ingineri, colegi, care am luptat pentru această sărbătoare. Noi n-am vrea ca să mi repetăm acele retrăiri, emoții care au fost. Slavă Domnului să fie acest decret veșnic și să rămâie. Și îmi pare foarte bine că, într-adevăr, ca un moto, aceste alei au fost alese cuvintele Miuriței. Pe un picior de plai, pe o gură de rai. Suntem într-adevăr o țară, o gură de rai. Supăstrăm să mulțim această bucăție și într-adevăr să o transformăm în gură de rai. Cu mult respect te invităm în fața noastră și prezența autorităților locale în frunte cu primarul de Vâlc, Vasile Panciuc, oameni de cultură, profesori, conducătorii a întreprinderilor, instituțiilor și desigur că toți oaspeții veniți în această zi la Vâlc pentru a depune flori în semn de profundă recunoștință la busturile scriitorilor Vasile Alexandrii, Mihai Eminescu, Ion Creangă, Grigore Vieru. De ziua ta, obraii materne, vin generații să se închine, cu plecăciuni pentru valori și cu speranțe în zi de mâine. Toți bălățenii, pentru că acești mari scriitori simbolizează coloana vertebrală a neamului nostru. Sunt cei cărora le datorăm și cuvântul și frumusețea lui. Maică, ușoară, te putea să mergi călcând pe semințele ce zboară între cerul și pământ. În priviri cu un fel de teamă, fericită totuși ești. Iarba știe cum te cheamă, steaua știe ce gândești. Toți au un mes incredibil de lin.
cerul a muncit o veșnicie. Noi muncim de-n tocmai Neamănescu, Neamănescu Domnului.